Bianca Iacob, este ora 18. Iată cele mai importante informații ale momentului. De 2 ore, România este în stare de urgență, o situație excepțională și o măsură preventivă pe care președintele Klaus Iohannis a anunțat-o pentru a limita răspândirea coronavirusului. Ce înseamnă starea de urgență? Pe o perioadă de 30 de zile pot fi luate măsuri excepționale, gradual, în funcție de gravitatea și numărul de cazuri de coronavirus înregistrate în România. Printre măsuri se pot nota suspendarea cursurilor în școli și facultăți pe durata stării de urgență și rectificarea bugetară, la fel, în regim de urgență. Se pot plafona prețurile la medicamente, alimente, utilități, dacă este cazul. De asemenea, ANAF va suspenda executările silite pentru a ajuta mediul de afaceri afectat puternic în această perioadă. De altfel, economia e în impas la nivel mondial. China, de exemplu, țara de unde a pornit pandemia de coronavirus, trece printr-o criză economică financiară fără precedent în ultimii 30 de ani. Pentru ca România să evite un astfel de scenariu, în decretul care instituie starea de urgență sunt prevăzute măsuri economice care să sprijine companiile. Nu e exclus să se închidă temporar unele restaurante, hoteluri, cafenele, cluburi, cazinouri, sedii ale asociațiilor sau ale altor localuri publice. Tot gradual se poate interzice și circulația rutieră, feroviară, maritimă, fluvială sau aeriană. Atenție, inclusiv circulația metroului poate fi suspendată, dar acest lucru va fi stabilit doar dacă va fi absolut necesar. Important este ca cei care se vor afla în carantină la domiciliu pot primi ajutor financiar. Zile libere pentru a sta acasă pe perioada școlilor închise nu își pot lua angajații Ministerului Apărării, Administrația Națională a Penitenciarelor, medicii și alte categorii după caz. Însă ei pot primi în această perioadă majorări salariale. În această perioadă absolut toți cetățenii care se vor afla pe teritoriul României vor avea acces la servicii medicale decontate din Fondul de Asigurări de Sănătate. În perioada stării de urgență, ministrul de interne capătă puteri sporite pentru a putea gestiona criza provocată de coronavirus. Ce urmează acum? Parlamentul trebuie să încuvințeze măsurile în maximum 5 zile, iar votul a fost stabilit deja pentru joi, prin semnătură electronică. Dacă votul va fi negativ, măsurile se suspendă. Sunt măsuri menite să oprească răspândirea virusului fără leac, dar depinde de noi toți să le respectăm, să ne protejăm pe noi și pe cei apropiați. Cei care încalcă regulile riscă însă dosar penal. Este și cazul senatorului Virgil Chițac, diagnosticat cu COVID-19, pentru că ar fi transmis virusul mai departe și pentru că nu și-ar fi luat măsuri de precauție. Procurorii au deschis un dosar penal. Și o veste de ultim moment vine de la Bruxelles. Comisia Europeană propune restricționarea călătoriilor neesențiale către țările din Uniune timp de 30 de zile. Atât de la Observator Update, ne revedem în ora următoare sau ori de câte ori se întâmplă ceva semnificativ. Vă dăm întâlnire și în direct pe Facebook, dar și pe site-ul nostru sub hashtag